Osman. Salut! Bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta vom juca Euro Truck Driver Simulator. Deci vom juca aici, vedem acolo nu. Pentru că a jucat un pic înainte și n-aș vrea să pierd asta. Bun. Dacă se aude ceva zgomot în fundal, nu-i vina mea, vecinii mei pe afară. Da, rămăsesem eu cu un camion pe aici. Bă, să mă duc, stai așa. Stați un pic. Bun, am revenit, mi-a sunat telefonul, a trebuit să răspund. Era ceva urgent. Nu este chiar urgent, dar asta. Da, aici și eu trebuie să mă duc niște am niște mașini în spate la mașini și trebuie să le duc undeva la nu știu unde. Stai frumos la roșu. Asta mă enervează și mă jur pe asta că dacă faci curvă ca dacă e curva ca omul, zgâri prostia de spate. În jocul ăsta, pe telefon aici, poți să claxonezi, poți să semnalizezi în față, lateral, stânga-dreapta, față, în față. Și poți să vorbești la radio, speech în engleză. Am întrebat cum e vremea în fața mea. Adică cum e vremea. Frate, îmi dau mesaj. Aproape am ajuns la destinație, mă iau și un vagon de acolo și ceva mai scurt. Nu știu ce a fost aia. De sus, m-am uitat la sper. Uite acolo trebuie să punem aia. Nu vreau să pune ei. Ce e atâta? Dăm un pic așa. Vreau să parchez. Pentru că eu sunt. Mamă, băi. Nu partea cu ei. Păi ce mă enervează, de ce oare tirurile fac așa, bip, bip, bip. Mare prostii. Uite așa. Să luăm și noi un job de pe aici. Știu că de aici pot să pun compresie, un job, uite aici, înseamnă asta. Duci la el, bă, vreau și eu. Și un pic, stai. Oh my god, n-avem benzină. Oh my god. De oh my god. N-am benzină, frate. Am bazat pe... N-am benzină, nu.
Nu vede bine de urgentă. Nu contra așa. De bine. Foarte. Cât de bun fac. Iar e prostie cu viteză. Serios, bă, ce naiba. O să alimentez și eu frumos. Și mai am jumătate din bani care am. Ha, mă, să bag. Eu cum n-am remarcat, nu? Yeah. Yes. Yeah. Mi-mi place frumos cu măcar așa, nu? Mi-mi place, nu? Nu fac de fapt. Da, voi ce mai ziceți? Zici și voi ceva pe comentarii. Hai, o să intru pe Minecraft mâine sau seara asta, da. Și o să jucăm o mapă așa, custom. Jucăm o mapă, intru pe ea frumos, jucăm desen. Nu știu exact ce va fi, dar va fi. Și eu nu știu unde mă duc. Bă, să n-adorm la volan. Dacă adorm, nu am de ce... Hai să luăm noi un job. Ia. Ceva mai micuț. Există. Băi, eu duc cu săpunul. Bă, stai mic. Adică stai mic drumul. Ești mic, da? Și are proiect mare. Nu o să mai găsesc ceva. Dacă aș putea, aș vrea să conduc person așa. Mă enervează first person, e cam greu. Nu e greu, dar... First person nu e nu văd nimic din cauza benului. Buștință, toate zile. Așa. Deci am la benzină, că am văzut, dacă nu vedeam, pam, muream pe drum, muream. Nu vine fără benzină. Ca să plătesc în plus. Hai, chipoleța pe aceea. Facem la stângă, pe roșu trecem. Bine că era undeva semne sau nu știu ce, să bifezi o de asta, nu știu ce. Și să punea cam de ațeleu, adică dacă ai trecut pe roșu și bam, amendă. Dacă ai zbit o mașină și bam, să nu se amendă să te spuneți. Dar hai să ne dăm first person, că deja mă enervează. Fuck! Oh, deci nu cred la câtă distanță m-am oprit eu. Fuck you, dude. Nu mai vine tare. Oh my god, oh my god. Păi de mie. Așa băieții merg. Pentru că într-un fel de third person e mai aproape. First person e ciudat. Uite bă, că
Eu am să desemnez aia cu check speed, mă. Ceva pe ea, fai de mine. Noi mergem la Praga, băieții. Bun, am revenit, mi-a sunat telefonul. Telefonul cel de toate zilele. Ăsta e somn. Dacă mi-e doar neavola, nu e poliția, nu cred. Și n-am unde să... Am probleme cu ăsta din față. Cabina, stați așa. Am probleme cu cabina, vai de mine. Stați! Eu acum am văzut. Am probleme cu cabina, stai, ce am? Ce are cabina? Eu am probleme cu cabina. Mi-arată aici în jos. Stai că s-a acoperit. Uitați, am ceva probleme cu asta. Și trebuie să doarm cu mare prost. E mare. Asta e. Ai, nu ai. How's the weather up ahead? You can't see anything in front of you. How's the traffic up ahead? You can push the pedal to the metal. Mama, trage de volan. Mama, nu mai văd ce s-a întâmplat cu mine. Mai că zici că moară acum. Ce naiba s-a întâmplat cu tine? What the fuck? Dar eu stai mă un pic, ce n-ai? Știu că pot să dorm pe lângă drum așa. Pui aici, oprești motorul, să culcă prostul. Dar nu vrea. Prostul ăsta, nu vrea să culci. Cred că-l fură cineva. Doar în parcare, nu mi-ar să culcă nimeni. Ce-a trecut pe lângă mine? Deci băieți, va trebui să mergem. Cum vedem, scrie acolo 100. Bun, cum se numește să-i filul ăsta somn toma acum, fraților? Cum? Eu sunt sigur că la un moment dat se culcă. Dar se culcă, fraților, doarme orele reale și n-ai cum să schimbi de la setele. Asta mă durează. Am mai pățit odată. Nu cred că voi ajunge la destinație în aceste episod. Dacă va fi, va mai sta vreo 3 minute, 2 minute. Și închid și eu acest episod. Nu te vezi. Deci nu mai văd tastele. Totalmente. Eu nu am unde să dorm. Ok. Bun băieți, voi încheia și eu aici episodul, sper că v-a plăcut. Și dacă mai vreți episoade din trafic ăsta Euro Truck Driver, nu uitați să apăsați butonul de like. Pa!